La mine la 20 trebuie să mă bărbere. Tu la 20, ce să vorbești? Puful. Auzi ce aici. Ia zi, îți stă bine cu barbă? Da. Da? Ce zici că face mișto? Se bine oricum. Are bana să Are bana. Hai zi, mă! Nu ți-am zis că te bine oricum? M-am dat eu. Nu Da, înțelegi. mi-a dat copil, Ce nu înțelegi? De ce ne crezi? Oricum. Eu știu că-s urât, dar îți mai urât cu barbă sau fără barbă? Robert, dacă erai urât, mai primea atâtea mesaje. Se bat susținătoarele afară pentru Și tine. în Glești, deci la but la 3 zile. Dacă stau 3 zile, fac aia. Face codici. Robert, când am fost la doctor cu stomacul, am văzut acolo, din alea, fișe, Cu tine. poza ta, sănătorii tăi spusese. Unde? Ce? Cum? Pe Robert Ce? l-ați văzut când ați fost la doctor? Da. Dar ce căuta? Era așa. Poate era Benone, nu era Nu, el. nu, Era bine. poze așa cu tine, cu lipite de... Stâlp. Dar ce, candidează la primărie sau ce? Unde? Glumiți, Stâlp de lumină. glumiți. Da, mă, are dreptate George, era pe noi. Votați următorul primar al sectorului 3, ce să zic. Nu, măi, chiar era. Nu ți-a Au reușit fost gluma, spectacole. Nu, erau. E pe jos. Cărămida. Ochii care? care? Noroc că nu fac cu bine în toaletă, că o scap acolo la... Ia uite. De acum când am fost la bani, nu mai găseam baia. Mica, că nu este defectă ea, Dumnezeului. Păi dar nu mai am nici alcool ăsta, l-am pierdut. Hai, du-te, fă mâncare. Nu mai fac mâncare, că nu mai suntem în post. Da, încolo, nu mai e. E foarte jos. N-aveți ce măca de post. Și că mâine ne faceți... Măi, nu trebuie, da, am înțeles, dar nu trebuie să apară ceva scris aici, la asta. Hai, mă. Asta e defectul. Nu trebuie, că știi că nu vezi. Scria înainte că apare ceva aici. Nu trebuie, că știi că nu vezi. Ați auzit, doamna Virginia? Da. Mâine luați pe bune de mână și facem așa fel, faceți tiramisu. Mâine? Păi de ce? Că n-avem biscoturi, nu ce să facem? Vrei să mănânci acum așa? Biscuiți, făceam tort de biscuiți, dar s-a mâncat. Vrei să fac De ăștia moale? mergeau. Ah, biscuiți din elanți. Dar eu fac moale. Facem salam de biscuiți? Să întâlnești. Mie așa îmi place moale, asta e ideea. Salam de biscuiți. Ce faci cu ea, mamă? Nu mănânc. Da, nu mi-ai dat o idee. Și acum aveți 3 copii, nu mai aveți unul. 3 avem? Dar ce face doamna Virginia? Atâta? Hai, Serios? Hai că trag eu. Unde ai trimis-o pe Hai doamna? să-mi facă salam de biscuiți. Salam de biscuit. Nu în seara asta, mâine. Ah, mâine. Ăsta merge? Mersi, Ivana. Cu multă plăcere, cea nu e. Noroc că mi-ai refuzat. Au luat și ăștia. Am și o poftă și nu vrei să mi faci. Ai pofte? Spune, dragul meu. Cu ce să te Ah, servești? Că n-ai la Brăgeală? Spune. prima, nu am de tine. Tu ce ai, mă, mă dai în sunete de astea? Ah, iho! Fiecare ce-l doare, cică. Cu dai sunete de-astea. Știi cum făceau căzi pe hol la noi? Dacă ieșai pe hol, știi cum s-auzea căzi la noi? Băi, e prostirul ăsta, mă. Ce dracu îi dau hotel acolo, mă? Dacă stai cu mine în cameră, Cred că-s blondă. Cum adică dacă am dat cu tine în cameră? Ce vrei să serios? Că la tine din cameră s-auzea așa? vai de tine. După aia de mine, dar mai milă mie de tine. Știi vorba aia? Da. Nu mai poți de focul meu. E se referă că erați constipat sau ce? Era plecat la burtă. Eram constipați în gură, cred. Adevărat când bun era constipat. El îi scotea pe bandă rulant. Deci, parcă ne-a făcut injecție de sudea, spune adevărul, știi? Pe care îi spune adevărul. Frumos a fost. Treia fain. Da? Dar să ne ducă într-o excursie, așa, într-o vacanță, 2-3 zile, undeva la munte, la mare. Mamă, să nu mai duc undeva și la multe să mai... Dar după vreo 2-3 luni să te mai discar, știi? Să ieși cercul după tine, știi? Să iei și ce? Cercul. Adică, Așa, dar nu era așa. să meargă toată lumea, nu... Da. E da.
Păi asta era ce... Băi, Ioana, Eu nu! tot succes ca să cadă bine, dar voi tot... Băi, ajută-i, cică. N-ai putut să... Cică mi-am propus să vorbim doar adevărul și doar adevărul. Sper că eu mint sau cum? Cică încerc să ascult niciuna, știi? Nu minți, omiți. O mint? Da. Să omiți. Omizi? Te dezdeginează ăștia în gură, cică. Eu ți-am zis, bă, că... Bă, mai, nu te mai înțelegi pe ăsta. Bă, el se referă Da, figurat. că ești prostii. Du-te dracu de aici, audă panorama. Bă, dar ai înțeles ce Am m-a referit? înțeles ce ai putut să Dacă spui. intri în ești mai greu sau ești cu creierii și folați. Sau nu Vorbește mai Andreea din profesie, iată, cică. Iese în ceață. Sau nu mai vrei să ieși? Da, adevărat. Ai văzut? Iese în ceață Se aici. fac altora. Andreea, sau nu mai vrei să ieși? Cică ne folosești Sau nu mai glumele vrei să noastre, ieși? ne? Sau, da? Cică ne folosești glumele noastre, să le dai maxim la fete, ne? Andreea, dar nu ești în bună. Eu am propriile... Andreea, Iată, bă, ce de musculițe în gura asta. Andreea, apropie-te. Am propriile Adevărat că mă expresii, strică. dragul Hai, meu. Andreea, odată, stați ne rugăm de Prieten. tine, vină încoa. Daci naibii din gură. Poporul te vrea, Andreea! Nu mă vrea. Poul te vrea, auzi. Na! Mai ieșea de mine. Popoul din capul tău, Robert, fin eu. Robert Putrezit. Chiar așa nu se aude deloc hâul meu? Ce ăla? Nu vrei tu să... Ia spune Robert Putrezitul. Ehul. Robert Putezitul. Hai, Dacă mă, mai zi. stai că nu mai pronunță Nu drumul. mai e expirat. Nu mai pot. Andreea, te bat, apropie-te. Am treabă. Ioana, Ioana. Tu ești campioana sau cum e? Nu, Maria Ioana. Tu ești A, campioană. ai văzut-o, știam și eu pe asta. Maria Ioana. Numai că mama nu mi-a pus și nume. Tu rup toată scara. Faci felidăți. Bine, era de la hotel. Era mutat Doar pe inima mea. Stai liniștit că dacă a dat Dumnezeu la hotel, nu mai stați aici. Fugiți de material, mai ales cum fugi tu, sărgardul negru. Ăsta. Nu, mă, mă refer de ce am vorbit noi. Te caută, te Cum faci el? Materialul, cum e atât. Pleacă de ce, când faci material cu mine, îți faci material cu mine, te-a dracu de aici. V-a distrat la hotel. Și după aia mai vorbim, nu știu ce cu Gabi, Maxim, mă jur. nu știu ce aia să că plângi. Și asta, Dacă bă, că plâng, eu plâng. Auzi? Și asta a Dar fost tu oftica erai cu altora, video că ăla, m-am dar distrat ai treabă eu. de ei. Asta a fost oftica altora, că m-am distrat eu. Trebuia să stau în cameră de Dar prea tare a distrat. Dar ea de așa mai la dansatoare. Bă, dar chiar mă- a dat cu eu dansul, nu nu? tot ce sunt alții. Deci Dar Andreea, Eh, a dat cu dansatoarea, nu când am dansat noi băieții, nu? Alții. A dat, nu? eu nu vorbesc... nu ne-a arătat nimic. Bă, dar nu s-auzea când dansa cu... nimic de rău. Măi, Sau eu am auzit de... Care e cu antena premium aici? Toate Numai camerele? toate sunt. Da, de Și multe ori. care- Pentru? Da? Și asta e? Dar n-avem eu, să Dar știm, ce depinde ce dau ei pe... Hei, post, ce? da. Vreau să trimită și mie Iulia de acolo, după calculatorul ei, o poză cu noi. Dar vine mâine, mă, nu vine mâine. Da, Și spui direct. spuneți personal. Dar nu, dar e... La urmă noi eu am cred că auzit decât când următoarea eram noi în e casă din și a venit Andrei cu goarna aia și zicea Noi că avem- o să noi avem părăsic cameră în asta baie. și atât. A, înseamnă că... Și aia dacă filmează Așa, mai mare. Înseamnă, nu, bănuiesc că se mai dau de la Trebuie să hotel zburcă așa dacă pe, ne par, și Nu, pe înseamnă că parcurs. Mâine. nu s-au dat petrecere, înseamnă, nu? Nu cred. La restaurant. Nu Eu, cred. Ioana, Nici nu cred că s-a dat petrecere la restaurant? Am înțeles să dat în prima parte. Asta e așa să pot. Puțin, dar nu s-a dat mai mult. Da, s-a dat foarte S-a puțin. dat? Adică Da, doar ce secvențe, mai s-a dat? secvențe. Păi nu știm. Ah, de fapt, da, mă, că în prima oră, mă. În prima parte a fost doamna Mirela singură, bănuiesc. Dar s-a dat? Da, păi a și zis că a vorbit singură